caz neașteptat. În loc să fie el cel care prinde hoții, un polițist în vârstă de 36 de ani a fost prins la furat într-un supermarket. Din nefericire pentru el, paznicul magazinului l-a observat și a alertat autoritățile. Bărbatul a vrut să fugă cu produse în valoare de 52 de lei. Un agent de poliție a fost prins la furat într-un supermarket din localitatea Șelimbăr, județul Sibiu. Bărbatul de 36 de ani ar fi încercat să sustragă din magazin mai multe produse, dar a fost oprit de agenții de pază înainte de a ieși din supermarket. Nu a durat mult până când la fața locului a ajuns și un echipaj de poliție, care a avut surpriza să-l rețină chiar pe colegul lor. Pentru produsele de 50 de lei sustrase, polițistul s-a ales cu un dosar penal pentru furt. Angajatul de la supermarketul din Șelimbăr spune că bărbatul ar fi vrut să fure două șampoane și un pachet de unt. La nivelul secției de poliție rurală Șelimbăr s-a deschis un dosar penal în care, sub supravegherea parchetului de pe lângă judecătoria Sibiu, se efectuează cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de furt. Totodată, la nivelul inspectoratului de poliție județean Sibiu, s-a dispus declanșarea cercetării disciplinare față de polițistul în cauză, în vederea documentării și stabilirii situației de fapt.